sau ideologie politică, cu siguranță Moldova va fi în Uniunea Europeană. Iar independența și democrația noastră vor fi protejate. Uniunea Europeană nu pune la îndoială că unicul stăpân în Moldova sunt moldovenii. Uniunea Europeană sprijină dreptul fiecăruia la libera exprimare și la viață. Uniunea Europeană sprijină libertatea poporului de a-și alege singur soarta. Dacă acestea sunt lucrurile care ne unesc pe toți, indiferent de etnie, limbă maternă sau ideologie politică, cu siguranță Moldova va fi în Uniunea Europeană. Putem fi în siguranță doar împreună cu familia europeană. Războiul este astăzi departe de casele moldovenilor, pentru că ucrainenii luptă eroic și își dau viața pentru pământul și neamul lor. Acest război ne arată limpede că nu mai vrem să fim șantajul Kremlinului. Vrem să ținem țara Slava Ucrainei! Slava Ucrainei! Slava Ucrainei! Vrem să ținem țara și copiii noștri departe de pericolul războiului. Doar fiind ai Uniunii Europene nu vom fi singuri și vom avea garanția siguranței și păcii pentru moldoveni. Moldova s-a desprins cu greu de trecutul în care depindea prea mult de Kremlin. Și acum se uită mândră spre un viitor european. Moldovenii știu să facă diferența și alegerea corectă, pentru că nu este familie în Moldova care să nu aibă copii, frați, nepoți în Uniunea Europeană. Noi știm din proprie experiență că bunăstarea și pacea se află în Europa. Noi, moldovenii, am cunoscut ambele realități și am decis ce ne dorim pentru țara noastră. Moldova va adera la Uniunea Europeană și acest lucru trebuie să se întâmple până în 2030. And Europe will welcome you with open arms and open hearts.